vrei să ai un live mai puțin plictisitor, pune alerte în OBS atunci când cineva se abonează, atunci când cineva îți donează. Sunt foarte ușor de făcut, toată lumea va ști cum se face după ce va urmări acest clip, deci rămâne alături de mine ca să spun exact cum se face. Dacă ești interesat de trucuri sau sfaturi care să te ajute să domini YouTube și Google, te invit să te abonezi la acest canal. Salut, sunt Ionuț de la Mes.ro, bun venit pe un nou clip. Intrați pe site-ul typistream.com, este un site care vă ajută foarte mult dacă sunteți producători de content pe YouTube și nu numai. Spre exemplu, puteți să obțineți inclusiv donații prin acest site. De data aceasta vorbim despre acele alerte. După cum vedeți, acesta este profilul pe care mi l-am făcut. My Alert Box, la Alert Box aici. Și așteptăm să se încarce. În acest moment se va încărca acea parte care ne permite să modificăm modul în care arată alerta noastră. După cum vedeți, putem să modificăm de aici, putem să-l facem landscape, portret și așa mai departe. Vă las pe voi să modificați cum vreți, nu am să lungesc foarte mult acest clip. Fontul, ce font vreți să aibă aici, text shadow, are tot felul de umbre care puteți să le dați la text. Repet, sunt lucruri care nu vă interesează deocamdată. Ce vreau să vă arăt este partea de donații și partea de abonați. Partea de donații trebuie să activați fiecare dintre aceste alarme. Bineînțeles că fiecare alertă făcută de către TypeStream trebuie activată. Dacă vreți pentru donații, dacă vreți pentru abonați, acestea două sunt una lângă alta. Deci apăsați pe on, să fie deschisă alerta și aici puteți să modificați cum vreți voi. Name îl lăsați așa între acolade, după care modificați punând orice text vreți voi. Deci a donat, frumos, și spune exact suma pe care în partea stângă vedeți exact cum ar arăta această alertă. De asemenea, tot felul de alte lucruri care să îi dea un efect. Vedeți cum se modifică aici. Acesta este shake-ul, swing, la fel, în funcție de ce alegeți aici efectele. Puteți să modificați inclusiv partea de animație, acest GIF. Să zicem că am ales pisica aceasta. Bineînțeles, dacă aveți alte animații făcute de voi, puteți să alegeți tot așa de aici, upload file, și nu veți avea nicio problemă să o încărcați și vă o folosiți în loc de această pisică. Cât vreți să dureze această grafică în momentul în care cineva vă donează, aici văd că este setat by default de la 8 secunde, bineînțeles că puteți să măriți până la 60 de secunde, puteți să alegeți sau să blocați să apară numele, textul pe care îl scrie donatorul, care este suma minimă ca acest text să apară, ca această imagine de altfel să apară, apoi să zicem că ați activat text-to-speech aici, dacă donatorul a scris ceva și aveți activat această opțiune, va fi citită acea opțiune de către robot. Apoi template adjustments, puteți să faceți în momentul în care spune top margin, înseamnă că puteți să-l așezați mai jos textul, vedeți cum s-a dus, în jos a dispărut. Dacă îl pun la 0 va urca textul și așa mai departe. La fel, în momentul în care aleg să fie o margine cât mai mare în partea stângă, textul se va duce în partea dreaptă, bineînțeles și invers. La fel, right margin rămâne foarte mult în partea dreaptă spațiu. Scara, vedeți, crește în momentul în care vreți să măriți dimensiunea textului. Același lucru veți vedea și mai departe la următoarea alertă. Vă arăt prima dată aici ca să nu mai fiu nevoie să vă arăt data viitoare. La fel, diverse alte mișcări pe care le vedeți. Mișcarea spre stânga, mișcarea spre dreapta, în funcție de cum alegeți voi să se ducă textul acela deasupra. Aici mai jos
pe Y, sus, jos. Al doilea buton care vă interesează pe voi, follows, aici adăugăm un mesaj pentru cei care s-au abonat. Vedeți, la fel lăsați acest name între acolade, nu-l modificați pentru că acesta va citi numele de pe YouTube, acelui care s-a abonat. S-a abonat, bineînțeles că trebuie să faceți multe lucruri aici. Din nou activați această alertă, din nou puteți să alegeți GIF-ul acesta, această animație pe care puteți să o adăugați voi. Apoi și aici și anterior puteți să alegeți un sunet pentru momentul în care cineva va donat sau cineva s-a abonat la voi. Puteți inclusiv să adăugați propriile voastre mesaje, propriile voastre sunete. Bineînțeles, aici aveți sunetul, cât de sus vreți să fie acest mesaj în momentul în care cineva s-a abonat. Din nou acele, să zicem, mișcări ale textului în momentul în care cineva s-a abonat. Avem puls, v-am mai arătat și mai devreme altele, la fel nu e o mare diferență. Apoi cât timp să apară mesajul în momentul în care cineva s-a abonat, de la 8 secunde, bineînțeles de la 0 secunde până la 60 de secunde. Template adjustments la fel, am mai vorbit și anterior, cum vreți să fie poziționat textul în funcție de margini. În momentul în care alegeți o margine mai mare de sus, textul va coborî, dacă vreți alegeți o margine mai mare în stânga, textul se va duce în dreapta și tot așa. Sunt lucruri foarte simplu de folosit, după care țineți minte, aici este un link, acest link trebuie să-l copiați și îl veți duce în OBS, vă arăt exact cum trebuie să faceți. Vă sfătuiesc ca în momentul în care faceți live stream să vă creați în OBS o scenă nouă, o voi denumi live, ok, și să adăugăm surse. Prima dată voi adăuga, bineînțeles, Video Capture Device, voi alege una dintre camerele acestea, transform Fit to Screen, nu mă interesează foarte mult acest lucru. Apoi mergeți și copiați acel link de care v-am spus din partea de jos a ecranului, a site-ului. Mergeți în OBS și la sursă aici adăugați și căutați browser. Ok. Și aici la URL adăugați acel site, acel link, să zic așa, după care am dat aici. Vedeți deasupra Video Capture Device, îl voi face și pe acesta Fit to Screen și dacă vreau să văd dacă funcționează alarma, mă duc în partea de jos și vreau să simulez o donație. Să zicem $5. Așteptăm. Și vedeți cum a apărut mesajul că acea persoană a donat. Vedeți cum face acest lucru. A trebuit să apăs pe Simulate a Sponsor. Se pare că e o problemă la TypeStream, dar în principiu alarma rămâne aceeași. Ați văzut cum apare că s-a abonat cineva. Deci alarmele funcționează. În acest moment ați văzut exact cum se adaugă pe live stream acele alerte. Foarte simplu. Dacă ești interesat de trucuri sau sfaturi care să te ajute să domini YouTube și Google, te invit să te abonezi la acest canal. De asemenea, nu uita să apeși și clopoțelul pentru a primi notificări atunci când postez ceva nou care sigur te va interesa. Mereu până data viitoare vă urez SEO.